Local Hunedoara a aprobat în ultima sa ședință alocarea sumei de 25.000 de lei destinate susținerii activităților educative extrașcolare pe care cele 5 licee din municipiu doresc să le desfășoare în perioada următoare. Mare parte din sumele alocate le vor fi de folos liceelor pentru organizarea balului bobocelor. Decizia vine ca urmare a solicitărilor formulate de o parte dintre liceele orașului. Astfel, fiecare liceu va primi aceea sumă, câte 5.000 de lei. Am considerat că trebuie să ajutăm așa cum putem astfel de inițiative, mai ales că în ultimii 2 ani elevii de liceu au fost nevoiți să stea mai mult acasă decât la școală, lipsindu-le foarte mult socializarea, un element important pentru dezvoltarea oricărui copil, a declarat primarul Dan Bobăuțanu.